vocea, vocea lui minunată de tenor, cu care m-a fermecat odinioară. Ah, nu era măritată. Rosmarin, Magdala, Mere!
mai spună la tăi despre ce-i vorba. Da, Fonița, vă rog frumos să-mi dați voie în această seară să mă duc la mătușica mea grăbă, să se întâlnească această sfântă datorie. Este imposibil. Da, de ce? A uitat că astăzi mănașul trebuie să se prezinte la închisoare să-și facă pedeapsa de 5 zile de arest. Ei, și cum și? Și dacă pierde azi procesul, își va face revelionul la închisoare. Apropo, pe ce-a dat mănașul de a căpăta 5 zile de salare? Mai nimic se spune că a fost un scandal. Care s-a căzut cu 3 palme și un picior. Lăsați că scapă el. Nu cred să scape și chiar dacă scapă el, tu n-ai să scapi. Pentru că e rebelionul și am nevoie de tine. Hai, du-te și pregătește masa. Yeah.
zile spui tu, opta de acum. Trei zile în plus mi-au mai fost date. Voi lua în închisorii drum și de la prezint în dat, de acasă voi fi ridicat. Tribunalul! Am reușit, David.
Da, lasă-l, dragă, lasă-l. Astăzi are și el dreptul să-și bată joc de nimic. Mai bine, adu-le puțin vin bun de la tot de anul trecut. Să mai îndulcim puțin limba asta de limba asta. Fierță, fierță. Desigur, desigur, puteți luați loc, domnule Fati. Și lăsați glumele răutăcioase, nu? Trebuie să mai înveselim puțin pe bietul nostru arestat. Tocmai de aceea am și venit. Ce-i venit? Gabriel, am venit să te invit în noaptea asta de Revelion la un bal mascat. Și ești până într-o oră trebuie să fiu la închisoare dacă nu vin să mă ridice de acasă. Eu sunt bine să te ia și nu o să te găsească. Ce vorbim? Te duci mine zor la pușcărie. Nu merg, domnule, nu se poate. Astă seară vezi cu mine. Prințul Orlovski. Și unde? Cine e? Prințul ăștia care aruncă cu milioane pe fereastră, ne vom distra elegant. Gândește-te că vor fi acolo toate fetele din balet. Cele mai mici, mai drăguțe și mai tinerele. Toți unii cei cum zici, șurceni. Da, râiți, râiți. Ah, trage-mi la sigurabă, mai convins! În barba scat și se plecă, în metal și verselie, în vedere iubit de mie, o să fie miuna. Te aștept acolo, dragă Gabriel! Suficient, dragă, suficient. Da, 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 lasă, știu.
Și fii atent să fii foarte elegant. Da, și să-mi dă șuricinul. Șoricelor? Da, nu știu că și șoricelul face parte din poezia oricărei închisori. Adică vrei să spui că vei fi închis într-o celulă cu șoricei? Și de ce nu? Să știi că sunt niște animăluțe tare drăgălași. Au un copil și niște ochișori. Am să mă distrez foarte bine cu ei. E momentul să mă gândesc la ținuta alea pentru închisoare. Ținuta cu care mergi la pușcărie? Da, dragă, la un scala e maniac. Dacă nu 25 la, mă duc să mă îmbrac. Thank you.
întrebare ce tu care soțul tău era închisoare. Dar ce văd aici? Palatul de mătase al soțului tău. Da, ce faci? Ce fac? Îl îmbrac, draga mea, îl îmbrac. Vreau să mă transport o clipă în paradisul meu pierdut. Vreau să am senzația că sunt soțul tău. Nu, asta e prea mult. Nu e deloc. Ce faci tu acum? Vreau să mă fac o modă, dragă nevestică. Da, auzi? Ție nu ți-e foame? Asta e prea mult. Nu e deloc. Știi ceva? Și mâine e dimineață. Nu vreau cafea cu lapte, nu, în niciun caz. Mie să-mi pregătești friptură rece, sardele și icre negre. Adică mâine dimineață. Da. Și whisky, neapărat whisky. Mă nebunesc după băuturile tale. Da, eu sunt. Nu vrei, te-am primit ca să-mi țin jurământul, dar nu vrei ca pe cea mai dragă dintre... Nu vreau să te compromit în niciun caz. Eu te iubesc. Dar în același timp, vinul vostru este minunat! Deși pare fier. Dar totuși, să bem și să cântăm! I-ai iubit-o, ea și ea, fine gânduri nu mai sta, peste la mândoi să fim, să cântăm, să ne amintim. Vezi că dragostea-i cuțis, visa muzitori, și-al credinței paradis, ar triste cichii, cu iluzilor, cu uitarea tot în fir, o găsești ușor. Este la fi fericit pe cei ce uite ca iubii. Este la fi Hey,
siguros. Să vă mulțumim pentru vizionare!
Stimată doamnă, dacă vreți să știți unde își execută pedeapsa la închisoare prea credinciosul dumneavoastră soț, poftiți în astă seară la balul prințului Orlovski, costumată în contesă maghiară, un credincios și bun prieten, doctor Falke, Liliacul, Ioi, Iezus Mare,